Hai să pariem pe bine. Să fim cu toții o super echipă. Hai să nu renunțăm după atâta super efort. Hai să fim super atenți. Hai să respectăm regulile. Hai să trăim cu inimă. Hai să super credem în șansa noastră și să muncim pentru ea. Hai să super luptăm pentru milioane de români. Hai să fim responsabili. Hai să ne super implicăm. Hai să câștigăm acest meci dificil. Români, hai să fim super! Superbet. Împreună suntem super! Finalul prezentei emisiuni l-am rezervat celui mai tare concurs de pescuit la crab din această primăvară. Este vorba despre Crab Mania by Superbet, confruntare care s-a desfășurat în perioada 4-9 mai pe celebrul carpodrom Tâncăbești. 23 de echipe și-au disputat premiile date pentru cei mai mari 18 crab prinși, dar până săptămâna viitoare, când vom prezenta câștigătorii, să vedem cum a abordat echipa lui Răzvan Ulmeanu concursul și cum arată una dintre monturile care au agățat câțiva dintre crapii capitali ai confruntării. Bună ziua, dragi mincinoși! Suntem în luna mai, pe lacul Tâncăbești, la concursul de tradiție Crab Mania, un concurs organizat de aproximativ 12 ani, unde pescuim pe standul dreapta Gorgan în regim de concurs, pentru a captura pești capitali, având în vedere că sistemul de premiere este un clasament general bazat pe cei mai mari 18 crapi. Fac parte din echipa Navitas Angling România și suntem mulțumiți, bucuroși că la tragerea la sorți am avut de la cel de sus hărăzit acest stand. L-am fructificat destul de bine până acum și aș vrea să vă prezint, pe criteriu nu avem nimic de ascuns, modul în care am reușit să capturăm un crab de 21.700, un crab de 19.400 și încă 6 cu kilograme puțin mai mici, dar am evidențiat capturile din primele 24 de ore. Încercând să păcălim crapii și pentru asta folosim boilesuri și alune tigrate. Am avut parte și de o surpriză plăcută, neplăcută, în sensul că am reușit să capturăm un ten care este recordul tuturor membrilor echipei, un ten care a cântărit 26 de kilograme și 200 de grame, dar acest pește nu punctează în clasament pentru că punctează doar crapul. O să fac o montură de la cap la coadă și din punctul meu de vedere, orice montură de crap trebuie să înceapă cu un leadcore. Leadcore care presupune un fir care în interiorul lui are un miez de plumb. Lungimea aproximativă la un leadcore poate să varieze în funcție de preferințele fiecăruia, dar acest leadcore are rolul de a camufla segmentul final al ansamblului lansetă, mulinetă, fir, în așa fel încât peștele care vine în zona momelii care o prezentăm să o absoarbă. Adineori am tăiat miezul de plumb din interiorul leadcore-ului și folosesc o croșetă specială care este un pic mai subțire decât croșetele normale, cu scopul de a face un ochet în partea finală și urmează să mai fac încă un ochet în cealaltă parte finală. Practic am străpuns leadcore-ul prin interior și am tras pe aici. Tensionez cu un dispozitiv special de tensionare și practic nodul s-a făcut, acesta nu scapă. În partea opusă, unde va fi atașată montura, repet procedura cu anotarea că în interiorul nodului va fi atașat un vârtej rapid. Vă voi arăta pe parcurs. Până să termin acest leadcore, vreau să vă spun că suntem pe lac, avem în regim de concurs 22 de echipe. Majoritatea au reușit să puncteze, avem o vreme foarte propice pescuitului. Avem o administrație care susține pescuitul, spun eu, și care înțelege nevoile și doleanțelor pescarilor. Iar ce ne interesează mai mult și mai mult, adică peștele, sub apă e o populație piscicolă mai mult decât rezonabilă, spun eu. Și asta o spune și clasamentul, care până în prezent avem în concurs aproximativ
4 pești de peste 20 de kilograme și alți pești de 18, 19, 17, dar în regim de concurs mai avem încă 3 zile și e timp suficient să tragem niște concluzii spre final. Am străpuns ledcore-ul, atașez un vârtej rapid care rămâne aici. O să vă prezint celorlalte ulterior. Blochez firul aici și fac nodul. Îl tensionez și îndepărtez surplusul de material cu o foarfecă simplă. Am obținut aici ledcore-ul, iar de acesta atașez montura, iar în partea aceasta leg linia principală. Ledcore-ul are rolul de a se camufla pe substrat și crapul care circulă în jur simte mult mai greu linia cu care pescuim. Sunt fan înrăit al unei monturi care colegii mei au auzit să nu o prezint, dar pe principiu n-am nimic de ascuns. Consider că o montură cu lisantă este net superioară oricărei monturi și pentru asta folosesc un ansamblu care îmi permite plumbului atașat liniei principale să se plimbe liber pe fir, neexistând auto-înțepare, dar în felul ăsta obțin o vedere extrem de precisă asupra ce se întâmplă sub apă. Am studiat mult pescuitul și am observat în celebrele filmări Corda Underwater și alte variații pe această temă. Nu de puține ori crapul aspiră momeala, o scuipă și noi în senzor, în swinger, nu avem nimic. Cu ajutorul acestei monturi, neexistând piedica plumbului, văd în permanență în linie ce se întâmplă sub apă. Acesta este un con de plastic care se blochează în vârtejul care l-am pus mai devreme. Acesta stă fix aici și atașez un dispozitiv de la Enterprise Tackle, care este de formă asta. Se pune pur și simplu pe linie pe ledcore. Se pune un varnish siliconic și se atașează plumbul. După ce atașez plumbul, care, atenție, în timpul drill-ului se poate fierde, trag un pic de varnish și gata. Ce am obținut? Un ledcore cu un plumb și în momentul unei trăsături plumbul se plimbă liber. În momentul drill-ului, din greutatea plumbului, stă lângă pește. Drill-ul este un pic mai dificil având în vedere că plumbul este lângă pește, dar noi pescuim plantat, ne deplasăm cu barca tot timpul la pește, nu facem drill-ul de pe mal, iar dacă peștele se zbate suficient, acesta poate să scape. Cam atât despre ce înseamnă montură, dar subliniez faptul că în momentul în care trage fie și un centimetru, eu văd imediat, pentru că nu mă împiedică niciun opritor sau niciun dispozitiv care să-mi blocheze plumbul. Iar înțeparea se face de către pescar din lansetă. Hai să pariem pe bine, să fim cu toții o super echipă.
Hai să nu renunțăm după atâta super efort. Hai să învingem în fiecare zi. Hai să fim super atenți. Hai să respectăm regulile. Hai să trăim cu inimă. Hai să super credem în șansa noastră și să muncim pentru ea. Hai să super luptăm pentru milioane de români. Hai să fim responsabili. Hai să ne super implicăm. Hai să câștigăm acest meci dificil. Români, hai să fim super! Superbet, împreună suntem super!